Mă numesc Tavi și alături de prietenul meu Dănuț o să fac și eu un canal de YouTube. Și am rugămintea la voi să vă abonați la contul meu de YouTube și împreună cu prietenul meu Dănuț o să vă arătăm, o să facem multe filmulețe să vedeți cum se muncește în Germania. Prieteni, el este Tavi, prietenul meu, și vă roagă și dorește să vă abonați la canalul lui de YouTube, pentru că aici, noi cu echipa noastră, vă arătăm zi de zi ceea ce facem noi în Germania. Cum bine vedeți, cum tăiem aceste mese, cum facem treaba aici, ca așa muncim noi în Germania, prieteni. Și m-a văzut pe mine cum filmez pe aici și dorește și el să facă, prieteni, filmulețe, că doar așa vedeți că noi chiar muncim în Germania. Și îl avem aici pe Nono, prietenul nostru. Aceea muncim, spargem, facem curățenie generală. Da. O să vină tot aruncat, arată-le la... Tot aici ce spargem, prieteni, o să aruncăm de aici tot ceea ce spargem noi. Și încă o dată vă rog să vă abonați la canalul lui de YouTube. Așa că, uite, o să vă arătăm acum ceea ce facem în continuare, câte un minut, două acolo. Ia uitați pe... Nu mai are baterie. Prieteni, nu mai au baterie, nu mai are baterie. Vedeți, prieteni, ce trebuie să facem noi? Uite, ia uite, trebuie să tăiem fiarele astea, să încape în astea, să le aruncăm la container. Și încă mai avem, prieteni, și astea aici, mesele astea scoase, tot pe afară, tot aici să fie, uite cum să vă arăt, uite cum e în camera asta plină și așa. Să nu vină șeful. Uite așa o să fie. Așa o să vină, ați văzut, prieteni, să fie curat. Nu mai are baterie. Șeful de echipă, domnul Andu, e pe canalul lui Tavi. Zici și tu salut aici pe canalul lui Tavi, să se aboneze oamenii pe canalul lui. Salutăm, el este șeful de echipă, prieteni. Deci v-am arătat, prieteni, trebuie să fie curățenie generală aici. Nu mai am baterie, mă. Da, nu mai ai cu baterie. Muncești cu baterie. Nu mai este. Prieteni, vedeți ce muncă face și ce cu poftă face. E și păcat să nu vă abonați, prieteni, la el. Ia uitați. Ia uitați, prieteni, ce muncă grea face. Ia uitați. Omul chiar muncește, prieteni, ne face cu drag. Muncim cu drag. Da, este foarte mult de muncă. Este foarte mult de muncă și avem muncă pe ziua de azi. În fiecare zi avem, prieteni, uite. Fiecare zi. Vedeți, prieteni, cum face Tavi? Ne e păcat.
Nu e păcat să vă abonați. Deci așa o să vă arătăm pe fiecare zi ce o să facem pe șantiere în Germania. Deci, prieteni, în fiecare zi Tavi o să vă arate câte un... Stai puțin, un filmuleț de ăsta de 7-8 minute în fiecare zi, cum muncește, prieteni, cum sparge, cum demolează tot. Deci, prieteni, chiar merită, oameni buni, să vă abonați la Tavi și pe lângă Tavi o să mă vedeți și pe mine, că sunt în echipa lui. Și Nono, prieteni, bineînțeles că îl cunoașteți de la mine. E că fac să mă gândesc. Așa că revenim, prieteni, mai târziu, că avem multă treabă, prieteni, și vă pupăm și să nu uitați să vă abonați. Salut și vă dorim o zi bună! Și o să revenim cu un mic filmuleț. Ia uitați-vă, oameni buni, unde lucrăm. Așteptăm la lift, să vină liftul să ducem ce am dărâmat. Ia uitați-l și pe colegul meu, Cucu. Lume, vă arătăm ce facem aceea la noi pe șantier. Deci toate mesele astea o să vină aruncate, dulapul, tot și de pe pereți și acum dăm cu mătura și o să vă mai arătăm filmulețe. Și o să vă mai arătăm multe și multe filmulețe, că noi avem ce să facem în Germania. Asta ne muncă. Doamne ajută că este de muncă. Muncă fizică. Și noi chiar muncim, nu stăm, chiar muncim. Da, nu? Ce foare, Nana? Ce ușai la tip? Astea le-am rămas, să le punem în... Ba da, o să le punem în ceva. Și doar toile să le strângem, da. Băieții, așa se muncește în Germania. Asta este munca. Mesele astea o să vină dărâmate. Toate mesele. Tot. Este un șantier foarte mare. Este un șantier foarte mare. Aceea a fost sparte mese, monitoare date afară la un container. Este foarte imensă clădirea. O să vină cu picamărul spart. O să fie mult de muncă. Aceea s-a curățat. O să fie mult de muncă. Și aici o să vină la fel mese dărâmate
duse la container, curățenie frumos. Și o să vă arătăm multe și multe filmulețe pe YouTube. Arată aici când am cuvătură. Da, imediat ajung, Dane. Dănuț. Prieteni, Ia uite. chiar avem nevoie de ajutorul vostru, prieteni, să vă arătăm cât o să stau eu în echipa aici cu Tavi, o să vă arătăm muncă, muncă, muncă. Bine, o să avem și lucrări și șantiere mai mari și mai grele. Așa că vă aștept pe canalul ăsta lui Tavi. Mă gândesc că Tavi și nu știu cum o să se numească canalul. Să facem în fiecare zi în echipă, prieteni, muncă, cu drag și spor. Vă mai facem să glumim, mai vă arătăm absolut tot. Și cum mergem la pensiune, cum gătim în weekend, cum ne plimbăm. O să ne arate și omul nostru de echipă în oraș, o să ne ducă prin oraș și multe, multe altele, nu doar muncă. Când o să ajungă și Tavi la familia lui acasă, o să vă arate și o să vă prezinte și familia lui, copiii lui. Ce facem noi acum de Paști, pregătiri, mâncăruri, cum e la noi la țigani și multe altele, prieteni. Așa că vă abonați că nu o să vă plictisim, prieteni, mai ales acum când suntem în Germania, cu siguranță nu o să vă plictisiți. N-aveți cum. N-aveți cum. Ok, prieteni, vă lăsăm ca să ne apucăm un pic de muncă. Băieți, adică de fapt, prieteni, o să-ți facem dulapuri acum. Facem dulapurile. Stau să pun telefonul cumva ca să se vadă, să se vede, să se vadă. Scuze. Să se vadă. Acum avem dulapuri. Două șurocoleco. Toate modele de dulapuri. Scuze că mă mai bâlbâină. Așa este când pentru prima dată, mă înțelegeți? Nu așa. Problema. Așa. Și eu am avut și o piatră mare în spate. Dulapul.